1000 de litri la 100 de kilometri. Bă, deci nu știu dacă am mai condus o mașină de 1000 de cai să aibă toți caii pe spate. Băi, ce nebune, 220, gata, Călin. Gata, Călin, vreau să trăiesc. Sunt McLaren stricăcioase. Văd că nu fuge deloc, stânga-dreapta. Vrei să fugă? Nu. La un moment dat, când începi să faci bani, gura se sparte de creier. E cea mai rapidă mașină pe care am condus-o până acum, clar. Salutare, dragi prieteni, sunt Adi Popescu și astăzi facem un vlog cu Călin Donca. Again and Again. Este al treilea vlog pe care îl facem cu Călin. De data aceasta cu o mașină foarte specială, care costă €500.000 și eu credeam că e vreo 250.000. Și mi-a spus Călin că așa gândește toată lumea. Da, am făcut chiar un test pe partea aceasta și din 10 au spus că e până în 300. Nu sunt hater, dar aș fi puțin dezamăgit să dau $500.000 și să zică lumea ce faci, mai da 200.000 pe ea. Și mai ai un McLaren, nu? Da, 720, însă l-am și modificat. Ăla Și, arată mai bine. da, arată mai atrăgător, Ăla dar gata. n-aș îndrăzni să merg la, nu știu, 300 la oră cu el. De ce? Zboară de pe el? E sigur, Da? sigur. În primul zboară eleronul. Asta e problema cu mașinile modificate. Mereu Da. stai cu grijă. Din toate mașinile tale, care e mașina preferată? Preferat e greu de spus, Adică nu, deoarece știi de depinde ce de înseamnă situație. preferată, scuză-mă. Preferată înseamnă când ești la volan și zici, bă, îmi place mașina asta. Asta înseamnă preferată. Băi, de exemplu, dacă vreau să merg cu viteză, îmi place mașina aceasta. Pentru că îmi dă anumite senzații. Dacă vreau să merg în oraș toată ziua, Da. clar nu merg cu aceasta. De-aia e bine să ai mai multe mașini. Da, e bine să ai multe mașini, dar să nu fie la fel, de aceeași categorie. Da, uite, ai 7, ai 2 McLaren-uri, ce mai ai? 2 urusuri. 2 urusuri. Am văzut odată un comentariu de undeva din afară că zicea, domnule, eu trăiesc ziua aici și uite, e unul care își trage un Lamborghini cu alt Lamborghini. Că tu aveai urusul și trăgeai Aventadorul. Unii aleg să vadă cu ochi negativi, că o văd ca și opulență, Da. alții o văd ca și motivație. Eu personal aș vedea-o ca și motivație. La fel am fost și eu. Când eram sărac, mă uitam la oamenii cu bani și ziceam, mamă, ce tare, cum pot să fac să fiu și eu? Exact. În loc, alții, știi cum zic? Al dracu, ăsta a făcut, a furat, a Da. păcălit, numai de asta, știi? Ca nu cumva să trăiască, să se pune el la muncă. Da, Că da. el nu vrea să fure, știi? E liniștit. Fiecare e alegerea lui, cum vede lucrurile. Da, și își trăiește după alegere și Da. blestemul sau bucuria, că nu se termină. Corect. Hai să vorbim și despre mașina asta. Aseară n-am putut să ies cu mașina cum fac de obicei, pentru că ploua și am zis să mă bag la un film pe Netflix. Dar ce crezi? După 20 de minute de căutat un film nou, mi se părea că le-am văzut pe toate. Nu găseam nimic nou. Când? Mi-a picat fisa. Și mi-am amintit că Netflixul de America are peste 5.000 de filme și cel din UK are peste 3.000, mult mai multe decât cele 1.200 disponibile în România. Așa că am activat VPN-ul de la Surfshark și m-am teleportat virtual în America, unde mi s-a deschis un alt univers de filme noi, la care să am ocazia să adorm în primele 10 minute. Dacă nu știai, Surfshark este un VPN, adică o rețea virtuală privată care îți asigură intimitatea atunci când navighezi pe internet și îți permite să îți schimbi locația virtuală dintr-un singur click. Cu Surfshark poți avea acces la pagini care sunt blocate în România, cum ar fi servicii de streaming sau știri și, cum spuneam, poți vedea toate filmele și serialele disponibile pe Netflix. Ai nevoie doar de un singur cont, pentru că îl poți asocia cu un număr nelimitat de device-uri. Te poți conecta pe ce vrei tu, pe telefon, pe laptop, pe TV sau chiar pe router. Iar securitatea este la cel mai înalt nivel, pentru că add-onul Surfshark One are protecție la virus și împotriva furtului de informații personale. Dacă vrei și tu un VPN de la Surfshark, intră pe linkul din descriere, introduc codul Andy Popescu și beneficiezi de o ofertă exclusivă și încă 3 luni gratuite. Iar dacă nu ești mulțumit, ai 30 de zile la dispoziție să anulezi și primești toți banii înapoi. Deci nu ai niciun motiv să nu încerci Surfshark, adică să intri pe linkul din descriere și să introduci codul Andy Popescu pentru o ofertă exclusivă și 3 luni gratuite. Iar acum, hai să urmărim în continuare vlogul. Câți care ea stoc? Teoretic, stoc 765, însă stoc, dacă este să o măsori, are peste 800, chiar 850. Pentru că ea a fost măsurată, a fost testată Da. și am văzut chiar drag race-uri cu Senna Da. și merge mai bine decât un Senna. Și Sena e 800.000. Senna 1,5 milion. 1.500.000. Mamă. Dar bine, e... Adică, na, știi cum sunt... Dai foarte mulți bani pentru nimic aproape. Cred că dai mult pentru că sunt mai puține. Da, Gen, unicitate, să fii mai, special, să fii mai special. mai special, că sunt puține, e și mai joasă, e și mai de circuit. Asta e o mașină de curse, practic. Da, este varianta mai de curse față de 720.
Uite, de exemplu, ceea ce simți acum, trepidația aceasta este pentru că la 720 are niște tampoane ca să nu simți vibrația. Ăștia au pus motorul direct pe șasiu. Și de-aia Ca să simți vibrația. Deci asta e, am înțeles, da. E- Am făcut și mai ușoară. Cu Uite, tampoanele. se vede carbonul pe aici, Da. nu are... Am înțeles că e foarte ușoară mașina. Este foarte ușoară și având tracțiunea pe spate, poate să pună mai mult scai putere jos la, nu știu, peste 50 la oră. Și de asemenea are foarte, foarte mult carbon în părți care nu se văd. Deci Da? prin interior are tot felul. Deci, oricum, șasiul e din carbon. Senzația pe care o am în mașină este că ai foarte mult alcantara și carbon. Uite, volanul este alcantara, plafonul alcantara și mașina este decapotabilă, nu? Da. Bă, e tare, dar opinia mea, și nu sunt hater, este că e prea scumpă mașina pentru ce faci. Adică e mașină marfă, mișto, dar nu mișto de jumătate de milion, e mișto de 250.000, 300.000. Asta e opinia mea. Poate greșesc, dar na. Spun și ce care e gândesc. business-ul. Mm. Mașina este model limitat. A mea Da. este numărul 564 din 765 Da, și e o mașină pe care o poți folosi 2 ani de zile. da. Faci 20.000 de kilometri și o vinzi mai mult decât ai Da, luat-o. și asta știu. Sunt foarte multe mașini, sunt așa, într-adevăr. Față de cealaltă care în 720 nu poți să faci același lucru cu ea. Clar Așa. scade la preț. Așa e. Corect. Și am comandat mașina în 2021 la final. Da? Adică ai stat ceva, 2 Am ani. stat, da, și am fost printre primii când s-a anunțat Spider-ul. Am zis că vreau și am fost printre primii. Și printre primii am primit 564. Aha. Și n-ai dat Numărul. comanda de ultimul tip de Lamborghini Revuelto? Nu am dat comandă pentru că am informații că au dat alții Da. și plătesc probabil o sumă generoasă în plus Da. ca să prind loc în față. Și mai bine îl iei cash direct Da. și după aia îl vinzi mai scump dacă e. Da, să vedem că dacă merge cum sper că merge, pot să țin un an și Da, după aia și faci câștigi la altele. ele. Corect. Ce modificări ai făcut la mașina asta? Păi, ținând cont că are foarte mult Sky, dar nu are sunet, pentru că ea a venit din Da. fabrică cu mult Sky, nu simțeam nevoie de mai mult, Da. dar nu avea sunet. Am decis ca să dăm jos catalizatoarele, de tot. Da. Și acum este țeavă goală din motor. Aha, free flow. Respiră mai ușor motorul. Respiră mai ușor motorul și de asemenea a avut nevoie de un soft și dacă tot este un soft să fie și puțină putere și toate adunate. E o Să dai mașină seama de că cursă. dacă eu vreau să văd în spate, Da. pun puțin mâna așa, țin să văd în oglindă. Când am mutat mașina, că doar am mutat-o câțiva metri în garaj, am rămas dezamăgit că n-are cameră pe spate. N-are nimic. Mi-era și frică. Foarte ciudat. Dai jumătate de milion și n-ai nici cameră. Da, mergi la risc. Sau trebuie să ai om. Dai omul în spate, da? Nu vă supărați, m-a ajutat și mine să parchez. E tare mașina, dar auzi, toți caii ăștia, 1000 de cai sunt puși pe spate? Da, Fai de toți. Bă, deci nu știu dacă am mai condus o mașină de 1000 de cai să aibă toți caii pe spate. Cred că de la o anumită viteză, dacă ai cai pe Da. spate, e un avantaj mai Este mare. un avantaj. 4x4 ai avantaj la plecare, Da. tracțiune spate ai avantaj după 100 la oră. Hai să răspund la întrebarea, la elefantul din cameră. Sunt McLaren stricăcioase? Dreapta. Te-am lovit cu întrebarea asta. Dreapta. Ce înseamnă stricăcioase? Adică- Că putere avem. Bă, check engine. Check engine nu avem check engine, dar avem alte erori la alegere. Prima eroare care o are un McLaren de obicei este cea de airbag, deși Dar știi că asta avea și Cobra când a făcut vlogul ăla cum treia cu 720, la fel avea. păi și eu am la celălalt, la 720 E aceeași boala lor, eroare. Are airbag-ul din dreapta. Da. Aia nu le place. Hai să-i dăm și prima forjă, să vedem, dar să nu mă omor, da? Mă țin bine. Îi dau de Bagă la în viteză sport. sau de la... Cum vrei tu? Surprinde-mă. O să dau așa de la... Da, Așa, surprinde-mă, direct. dar nu mă... Mamă, vezi ce frumos am văzut. Păi să fie mai aerodinamic. Da, ok, hai. Vezi că vine. Pune și pe manual. Ceva nu merge bine la asta. S-a stricat iară. Nu, dar nu așa trebuie să meargă. Caută puțin manualul să... Gata, 200 bun. E mișto, îmi place. Și Bobs and Banks, ia uite cum se aude. AK-47. E o mașină de cursă. Asta îmi transmite mie mașina. Foarte rapidă, foarte nărăvașă. Da, uite, pe partea de track, Da. te mergi pe track și ești pe manual, Da. schimbă ca și aventatorul dreptele. Îți dă Da,
Îți dă șocul ăla, da. Da. Foarte tare. Ce nu înțeleg eu este dacă tu ai avut deja și ai un 720, diferența de la 720 la asta este, dar eu nu o percep ca fiind atât de mare. Nu e, la cai putere nu Asta zic, adică nu, și atunci de ce totuși ți-ai luat încă un McLaren? Mi-a plăcut mult 720 și am vrut să fie ceva special, diferit. Adică, în plus, chiar cred că cu asta, după 2 ani de zile, Da? pot să iau aceiași bani înapoi. Da. Și atunci dacă o gândești așa, bă, blochez niște bani acolo, dar poate fac și un profit și mă dau și cu mașina. Exact. Atunci da, este. Deși Într-adevăr. lumea nu vede diferența, asta este doar pentru mine. Da, am Și înțeles. culoarea este mai puțin atrăgătoare. Nu, eu întotdeauna încerc să nu mă raportez la ce simt eu și să mă pun în locul tău, ca să văd, Doamne, cum vede Călin, de ce a făcut chestia asta și acum că mi-ai spus are sens. Știi, dar așa, din punctul meu de vedere, n-avea sens. Acum că mi-ai explicat, da. E alta senzație când intri în 765. Da? Știind că este 765. Asta zic, e mai mult pentru tine, dar pentru omul Pentru din mine. exterior, exact cum ai zis tu, majoritatea oamenilor au impresia că mașina asta costă 200-300 de mii. Exact. Hai mai, dă-i un pic. Și că aici avem... Da, marfă, îmi place. Și e foarte confortabilă. Da. Este mult mai rapid ca Aventadorul la linie dreaptă, dar, cu toate că o simt mai rapidă, totuși senzația în Aventador îmi place mai mult datorită sunetului. Ce e interesant e că la orice viteză, Da. știi, dacă e dat-o, Deci la 100 la oră, la 110 la oră, era 150 la cele mai mici. foarte tare. E într-adevăr o rachetă, mai ales care trage în spate și văd că nu fuge deloc stânga-dreapta. Vrei să fugă? Nu, în a 6-a, deci fii, ești a 7 acum, dar Da. a 7 la 140 la oră. Da. Dacă tu o calci plană, în a câta schimb? În a 2-a, în a 3-a, în a 4, în a 4-a 6.000 de ore. Băi, ce nebună e, 220, gata, Călin, gata, Călin, că vreau să trăiesc. Frumos, îmi place adrenalina, hai să ieșim. Da. E mișto mașina, n-ai cum să nu te simți super tare când o conduci. Și la viteză nu bărie. Cum? La viteză nu bărie. Da, vezi, Nu mai vibrează. deci tot turla asta în capre, că cum ai venit de la Oradea seară până aici? Nu te-a durut capul? Păi aici e șmecheria. Ia. Ca să poți să vii de la Oradea și să nu ador noaptea, Da? știi? Tu ai condus? Eu, tot drumul. Mamă, nu ești N-am pot să spun în cât timp. Jesus. Dacă scad toate opririle care le-am făcut pentru alimentare, deoarece la viteze de genul acesta consumă și 80%, 80 de litri la 100 de fapt, Da. cred că sub 4 ore. Da, când e jumătate de milion mașina, nu te mai uzi la benzină. Da, să știi că aș fi vrut să nu mă opresc chiar așa de des. Da? Adică de aici până la Constanța, eu nu ajung cu ea. Pe bune? Nu ajung. Bă, dacă tare să vreo 50 Am avut de litri. full când am venit, am încărcat în București. Da? Full. Și acum e jumătate. Și îmi dă 85 de kilometri. Băi, deci Și e peste jumate. Adică nu ține cu casă. nu ține, dar asta e prețul plăcerii. Da, așa e, dar totuși cât ai consumat de la Oradea până la București, așa, crezi că ai consumat 17? Mi s-ar prea mult 17. 100? E puțin, nu? Doamne. 20! Ia zi, Deci pe ăsta că stă pe loc. Mai am și un Spring. De multe ori în oraș merg cu Spring-ul. Da? Serios? Foarte tare, bravo. Vezi, mă, n-ai uitat de unde ai plecat. Ai rămas același Aia. om simplu. În momentul în care uiți, nu mai te poți bucura unde ai ajuns. Exact, vezi? Și trebuie să te bucuri mereu, să ai recunoștință. Știi că recunoștința te face mai fericit. Când îți aduci aminte, bă, când eram eu înainte de unde am plecat, cu Passatul ăla, cum ziceai tu, că aveai un Passat și Da. ce fericit erai când ți-ai luat Passat. Verde grețos. Și când te uiți în spate și vezi, bă, am ajuns la aproape 40 de ani, câți ai, 37? 39. 39, am ajuns la 40 de ani, dar am ajuns exact unde am vrut în viață. Și e mare lucru, știi, adică te simți efectiv împlinit, cum ziceai tu, că am văzut un reel de-al tău, că uite ce înseamnă fericire, uite, am 5 copii, o soție care mă iubește, Exact. business-uri care îmi produc, ce poți să vrei tu mai mult de la viață, nu? Ce poți Să- să dorești mai mult de viață? Să Ce? mă bucur de ele, să Să trăiesc. te bucuri de ele, adică deja ești la nivelul ăsta și mai mult nu prea mai unde să te duci. Că dacă tu faci mai multe milioane pe an, nu te ajută cu nimic. Nu. Nu te ajută cu nimic. Ce? Vreau să fac mai mult timp. Aia e, mai mult timp. Dar asta înseamnă să faci totul pasiv, fără să fie nevoie de intervenția ta. De asta fac parcuri. Da, Acolo tot e pasiv. da, corect. Ajungi la un nivel în viață la care nu mai știi
Ce poți să faci să-ți faci viața mai frumoasă? Că deja ai tot ce-ți dorești. Familie, afaceri, mașini. Să știi că de la un anumit nivel, Da. cel puțin pe partea de mașini, Da? nu mai am aceeași bucurie pe care o aveam la început. Adică atunci când Normal. mi-a venit, de exemplu, i7-le seara, Da? eram sus în Excited. dormitor Da? și nu, eram în dormitor și m-a sunat, vedeți că am ajuns. Bine, lasă acolo. Zic, bag-o în garaj. Ce că coborai? N-am coborât. N-am coborât. Da. Oprește și să dăm o... Dacă poți să faci Așa. o plecare. Să vedem ce știe să facă. Cu lanci. Dacă poți. Dacă nu strici mașina, are 4000 de kilometri, e ok un lounge, De nu? ce? Nu știu, Nu am... se strică. Da, mă. Te strică dacă nu-i dai. E McLaren de unde să strică cease. Ia Hai uite, să vedem. stai să încet, zice că mă învață puțin. L-ul ăla înseamnă ceva. Go to McLaren Service. Nu. Nu, stai, uite. Awaiting full throttle. Full throttle. Deci așteaptă plană. Deci așteaptă plană și... Plană și... Jesus! 160! 170! 200! Gata, Călin! Mamă, deci cred că am luat 200 în 7 secunde, fără să exagerez. Deci asta e singura mașină care o simt că e cam acolo cu Blade-ul. Să știi, care are vreo... tot așa, 7 secunde. Și am zis că nu a pierdut aderența. Da. E incredibil să pună 1000 de cai pe spate și să nu piardă aderență. Stai că... Ce s-a mai întâmplat? Asta e cea mai nouă Îl spui tu. eroare. Fii aici. Ne zice că viteza e prea mare. A fost prea mare. Îți deschide ușa. De ce? Fără să pui pe clavetă. Da, dar de ce? Te dă jos. De ce? De ce? Că ai mers cu viteză prea mare? Pe bune? Pe ce dacă abia am luat 220? Glumesc, iară. Te dă jos. Ba. Da, mă, băi, nu contează. Astea sunt detalii minore. Haterii abia așteaptă apă la moare. E ok. Dar e foarte mișto senzația pe care mi-a dat-o, știi? Adică, wow, simțeam acolo. E ca o mașină de curse. Da, mă, Aia e- au vrut să facă din ea. Este super tare. Aici mica diferență față de 720. Da, este mai, dar e așa, cu, să zicem, 25% mai rea. Da. E mai rea, e mai crudă, e mai raw, e mai... Cum să zic eu, exact asta spune totul ce ai spus tu. I-au scos tampoanele la motor și e motorul direct pe caserie. Da. Ca să simți fiecare vibrație. Eu sunt curios când te bucuri tu de mașina asta, o iei așa în weekend și zici, frate, vreau să dau și fac și o tură cu ea. Foarte rar, foarte rar. Bine, tu Foarte muncești și rar. mult. Da, Oh. suntem acum în 100% muncă, pentru că Da. se construiește foarte mult, suntem pe grabă. Aha. Foarte mulți străini vin în România și ăia sunt concurența Mai pe noastră. dreapta, așa că- Și na, lucrăm foarte mult ca să prindem cât mai mult din ce avem noi resurse la noi în țară, după care o să vină iarăși o perioadă frumoasă. Mi-ai spus o chestie foarte interesantă, că oamenii din afară care fac investiții sunt avantajați față de noi care facem investiții în panouri solare sau În cazul construcției de parcuri fotovoltaice sau eoliene sau orice este energie, Da, dacă o firmă vine din afară și vrea să construiască 100 de MW, de exemplu, noi care vrem să facem 10 vom primi mai greu. aprobările. Da, De la primărie. toate aprobările, nu doar primărie, tot sistemul, decât o companie care vine cu 100 de milioane în buzunar. De ce? Pentru că ea vor să atragă investițiile externe în România sau de ce? Eu cred că de multe ori celor din România le este teamă, nu cumva să greșească, să dezavantajeze, că te sună de la ambasada nu știu cui, îți dai seama că În față și te ia transpirațiile. Da, Și atunci, cumva, de frică să nu dezavantajeze, avantajează. da. Nu cred că face nimeni intenționat. Ceea ce nu e corect pentru oamenii din România. Păi, noi românii vom rămâne fără capacitate de producție și vom lua de la străini. Și da, asta e incorect față de voi, știi? Că îi avantajează pe ea din afară. Da. Primește primarul un telefon de la ambasadă, gata frate, Gata. toate aprobările. Nu? Nici chiar așa, dar Aproape. mă gândesc că e una să sune de la ambasadă și alta să sune de la mine din firmă. Da. La fănică, adică știi cum e. Îi avantajează pe ea. Sunt drepți. Așa este, dar na, ne luptăm și Da. după aceea o să avem o perioadă mai de liniște. Da, cu venit pasiv. Bun, am revenit. E o mașină deosebită, spun asta înainte să o conduc, că na, sunt 1000 de cai cu tracțiune în spate, sau mă rog, propulsie. E ceva. Hai să mergem așa ușor. Ce moduri de condus are? Deci are confort, are ceva? Ce moduri are? Păi aici dacă apăsăm pe activ, Da, aici se transformă și ne dă voie să avem modul confort, da. modul sport și modul de pistă, track. Hai să Da, începem cu confort, nu? În modul confort
este cam normal cum este acum. Întrebarea ar fi, sunt mai soft amortizoarele în modul confort? Sau nu se cred, simte? nu cred că se reglează Deci doar diferit. motorul e mai blând. Nu și Motorul și amortizoare. cutia de viteze. Bun, hai să vedem pe modul confort o blană din A6. Avem A6 40 la oră, blană. Am avut un pic de lag la început, dar după aia s-a simțit cum trage rău mașina. Bun, deci încă o dată viteza a 3-a, 50 la oră și se dau blană în modul confort, atenție. 50 la oră, viteza a 5-a. Plană, e plană, e plană. Mamă, dar ai văzut cât de lent a pornit, dar după ce a pornit, a luat-o dragi. Și-a dat seama că nu vrei confort. Da, ai văzut? Da, exact asta s-a salvat, eu aveam pedala întotdeauna plană. Da. Mișto. Și cred că acum de la 80 la oră o să fie mai mică treaba. Ia, 78 la oră, viteza 5-a blană. Stăm, am plecat! Bă, are ceva lag, dar după ce a trecut lagul, se duce, fuge de aia dragi. Dar ăsta este modul confort. Aș vrea să schimbăm modul, să dăm pe mai sportiv un pic. Care e următorul mod? Sport. Sport. Sport se consideră prin oraș drumuri normale, nu pistă. Nu pistă, da, nu trec. Da. Tot așa, la 50 la oră, îi dăm o plană. N-am simțit deloc să fugă mașina. Deci atenție, cu 1000 de cai, n-am simțit deloc să joace stânga-dreapta. Bun, viteza a 5-a, 60 la oră, 58, 57, 55, 54. Viteza a 4-a, 50 la oră, plană. Tot a stat, acum a plecat! Ui, dar fuge, frate! Deci, sunt un pic dezamăgit că pleacă greu, dar odată ce a plecat, n-am văzut mașină să fugă așa tare. O bune, adică e... Simți că trebuie să o ții. Simți, da, adică e... După ce, pentru că trebuie să se umple turbinele, nu? Să-i dea tot boostul din turbine. De asta durează lagul. Dar, ce poți să faci, dacă vrei să elimini lagul, o să o încercăm acum, o dăm pe trec și o ținem turată. Hai să o dăm pe trec. Are totuși traction control, nu pe trec. Adică mă ține puțin, nu? Dacă vrei, scoate-l. Nu vreau să scoatem. Nu vreau să scoatem. E o mașină de jumătate de milion, frate. Nu mă joc. Hai să vedem. 3, 2, 1, plană. Băi, ce rachetă e, frate. N-am condus așa mașină atât de rapidă, pe bune. Hai să vedem și cu launch control, nu? Scurios dacă simți vreo diferență. Probabil o să simt diferența la plecare, pentru că a plecat foarte greu. Ai văzut că a plecat greu. Că nu erau turbinele încărcate, n-avea motorul putere. Aia Și da, l-am auzit și Lamborghini la 1000-2000 de durei leșinat de tot. Bun. Deci, băgăm întâia, apăsăm butonul de launch. Awaiting full throttle. Țin piciorul pe frână? Da, piciorul pe frână bine. Plană. Hai, lasă. Am plecat mai repede, da. M-am speriat și n-am mai putut să țin piciorul la fund după 130 la oră. Am lăsat-o. Bun, deci acum este întreg, da? Da. Hai să vedem, a treia, a doua. A întâia, plană! Jesus, parcă sunt într-un kart. Îți mișcă gâtul. E cea mai rapidă mașină pe care am condus-o până acum, clar. Dar da, eu personal aș prefera să dau 300.000 sau 250.000 pe un 720 decât să dau jumătate de milion pe asta, pentru că diferența nu e de 200.000. Dar respect, eu personal, în locul tău, făceam exact ce ai zis tu. Da, mi-aș fi luat mașina asta. Hai să luăm întrebările la public. Aș vrea să răspunzi mai tu, în prima dată tu la ele și după aia eu. În ce ar investi el 20.000 de euro, exclus panourii fotovoltaice? Da, într-adevăr, consider că până 10.000 de euro investești în tine. Nu ai în ce să investești să facă sens. 10.000 de euro e prea puțin. E o sumă prea mică să simți un return înapoi. Da, nu poți să iei măcar o garsonieră să închiriezi. Da. Ai nevoie de măcar 30.000 să-ți iei o garsonieră și să câștigi un venit pasiv de câteva sute de euro pe lună. Iar e o altă investiție, fără să știi să investești la bursă real, Da. chiar să știi să faci Corect. bani, nu văd, doar să te Da. joci la loto. Diferența între Aventador și McLaren, handling este asemănător. Ia să vedem. Bă, sincer, părerea mea, o simt că asta este puțin mai moale decât Aventadorul. Asta simt eu, uite de puțin. Pac. Este rapidă, dar este puțin mai precisă. Ia să vedem, să schimbăm handling-ul. La asta mă refer eu, vezi? E... Da, are, într-adevăr. E mai moale.
Asta zic, E mai pe confort. mă bucur că ai spus-o tu, că dacă spuneam eu, oamenii nu mă credeau. Așa, asta e Nu diferența. nu-ți dă comerțial, nu are geul lateral așa mare. Aia e Așa, mai departe. Unde în interiorul mașinii nu este Alcantara. Este peste tot Alcantara și carbon, nu? Da, peste tot. Iar se dezvoltă personal și spiritual în ultima vreme, dacă da, cum și unde? Dezvoltă tot timpul spiritual. Consider că avem 5 mari bogății: bani, sănătate, relații, și ultimele două sunt relația cu tine și cu Dumnezeu, fiecare ce vrea. Iar cele două le dezvolt în pădure, undeva departe de oameni. Merg o dată pe săptămână, stau o oră minim și stau cu mine. Ce tare. Gândesc la întrebările existențiale. Cine suntem, de unde venim, unde mergem. Și când gândești suficient de mult la întrebările astea, la un moment dat celelalte, legate de probleme cotidiene, încep să se micșoreze. Foarte tare. De la ce vârstă ai început să te bagi în afaceri? De la Eu ce vârstă? de la 16 ani am avut primele telefoane la vânzare, am dat și primul faliment, că am luat unul stricat. Acolo falimentul era la un telefon diferență. Vezi, frate, sunt mulți ani. Mulți Da. ani, ai 20 și ceva de ani de afaceri. Da, pe 23 Da. la urmă. Și foarte important pentru mine, afacerile au însemnat vânzări, să știu să încep să vând, să Da. influențez, să îmi dezvolt abilitățile de vânzare, practic. Și o chestie foarte importantă în vânzări este să îl asculți pe celălalt. Vezi ce are celălalt de spus. Pentru că mulți oameni abia așteaptă să termine celălalt ca să vorbească el. Da. Păi deja au pregătite. Da. Câteva lucruri. Hai mă, gata, terminat asta să vorbesc eu. Poate ce amândoi ați avut mai multe supercaruri, care este dream carul vostru? Și chestie de gust aici, frate. Pentru al meu chiar este Aventadorul. Nici o altă mașină pe care am condus-o vreodată nu mi-a produs mai multă plăcere decât îmi produce Aventadorul. Dar asta e pentru mine, nu înseamnă că Aventadorul e cea mai mișto mașină. La tine care e dream car? Koenigsegg. Da, vreau Koenigsegg, dar cred că aș vrea mai mult un Gesco decât de o gemeară din cauza formei. Aha. Îmi place foarte mult ideea de gemeara, cum arată și Da. ce știe să facă la o singură treaptă de viteză, că ai putere. Da. Dar ca și formă aș merge spre o Regera, să zicem. Aha. Da. Cum a trecut peste perioada grea din viața lui? Ai avut tu, te-am mai întrebat chestia asta și ai avut o perioadă... Am avut două perioade foarte Aha. urâte atunci. Da. Știi, că atunci când ești în ele. Da. Dar când treci de ele, îți dai seama că a fost ce ai nevoie ca să poți să urci mai departe. Eu cred că toată lumea ajunge la un nivel de maxim al lui și de la nivelul respectiv, dacă nu cazi puțin, Da. nu poți să sari mai departe. Cred că este ceva de genul ăsta. Nu este, la un moment dat, când începi să faci bani, gura se sparte de creier. Începi să crezi mult mai deștept cât ești. Și acolo începi să faci greșeli. Și când faci greșelile, pici. Iar când pici, tragi concluziile. Și Da. vin ideile bune. Înveți lucruri pe măsură ce câștigi experiență. Deci eu cred că trebuie să ai acele perioade. Iar ultima dată când am trecut peste perioada cea mai grea a vieții mele, Da. și mă refer că cea mai grea nu pentru că mi-a fost mie extrem de greu. Când înainte am dormit în cort. În a doua perioadă am dormit în mașină, deci era un upgrade. Problema a fost că am avut bani. Și când nu-i ai, nu te deranjează. Dar când îi ai, faci 2 milioane și pici de la 2 milioane jos de tot, Pici mai rău. Simți foarte diferența. Mai rău. Dar cum ai dormit în cort? De ce? În reforma pensiilor. Am dormit aici la București, pe centură. De ce? Pe era mai ieftin. N-aveam bani. Bă, da, dracu, ai dormit în cort? E pare de necrezut așa, știi? Îți trimit poze Te ca să cred, le pui. te cred, eu te cred. Am Deci, poze. Am venit să aduce să fac poze, că nu o să fie cu crezare. Mă duc, adică Am măcar dormit un la hostel, cort. măcar un hostel. No. Și eram cu o echipă, eram agenți de vânzări în reforma pensiilor și ca să nu plătim cazare, am dormit la cort. Adică e Tare. pe bune. Ce poți face la 14 ani? Ca să se facă cunoștință. Să înveți. Da, Bune, 14 ani. învață. Ai Destul de devreme. atâtea avantaje față de generația noastră că la noi nu exista internet. Puteai să înveți doar din cărți. Da. Sau din ce spunea altul, prin viu grai. Dar acum ai toată umanitatea, toate resursele, cunoștințele umanității le ai pe YouTube sau pe alte site-uri. Învață, informează-te. Să nu te oprești la școală, adică pe lângă școală să mai pui ceva, că școală face toată lumea. Da, Adică în mai ce fie că copiii tăi nu fac școală, sunt homeschooled? Da, copiii noștri sunt deja au în al doilea an de homeschooling. Avem o programă pe care o urmăm de la o școală umbrelă din București. Adică noi știm cam ce ar trebui să știe la fiecare nivel al lor. Da. Dar mai departe noi am decis ca să petrecem noi mai mult timp cu ei. Foarte tare. Pentru că eu am acumulat anumite experiențe, soția mea de asemenea. Da. Și vrem să dăm direct de la noi, direct de la sursă aceste experiențe. Foarte bine. Ca să nu mai greșească unde am greșit noi. Nu zic că profesorii sunt un lucru rău, dar zic că noi știm ceva în plus. Corect. Da. Și aș vrea să dau lucrul acela. Și cu partea socială cum stau? Că ei au nevoie totuși
normal și de părinți, dar și de partea socială, nu? La ora actuală, copiii care merg la școală de multe ori sunt mai puțin în Social. societate decât ai noștri, deoarece stau pe telefon, în pauze se individualizează, fac grupuri foarte mici și eu ce am văzut la școală de multe lucruri nu mi-au plăcut. Gen, droguri foarte repede, Asta clar, da. gen din alea de pufăit foarte repede. Aha. Și copiii mei în fiecare zi au minim o activitate, poate chiar două. Foarte tare. Au teatru, au pian, au tot felul de activități unde văd alți copii, gimnastică, deci continuă activități și în plus, pentru că avem o casă cu de toate, unde stau, vin mulți copii la noi. Ca să Asta e foarte bine, că au nevoie să... avem un loc de joacă foarte mare, avem piscină pentru copii încălzită, avem tot felul de activități în grădină. De exemplu, acum noi facem și grădină, avem solar, facem legume, îi chem pe copii la cules de fasole, la cules de mazăre. Ce tare. Și îi învățăm și partea aceasta, adică în caz de Doamne feri, Da. nu Să mai știi avem agricultură. energie să... Știi agricultură, da. Ce crezi că ar trebui să se întâmple să fii mai fericit decât ești acum? Că mi se pare că ai absolut tot ce, nu știu ce ai putea să-ți dorești mai mult în viață, tu, personal. La ora actuală ce mai mult îmi doresc timpul cu copiii, Da. simt că trece foarte repede Da. și vreau să le dau cât mai mult pot de la mine, pentru că de la o anumită vârstă încep să preia tot mai puțin de la mine. Aha. Ori ei să... Și mai mult de la societate. De la societate și de la ei. Ori ei să decidă. Da. Și de aceea vreau timp. Timpul pentru mine este mult mai valoros decât banii. Deci prefer să pierd 1.000.000, dar să câștig o lună. Da. Adică Da. e mult mai valoros. A fugit spatele. A fugit spatele că a trecut printr-o baltă. Da. Ai văzut cum a făcut? Da. E nervos. Dai fain. Normal. Dacă vrei, îl pune să facă și mai bine. Nu, lasă-mă pe bune cuvinte. Man, e 500.000.000, am și eu puține emoții cu mașina asta. Chiar dacă ai avea casco, mai simți... Nu contează. N-am nu. casco. N-ai casco, e și mai bine. Ia uite ce scare 1000 de litri la 100 de kilometri. Pe ultimele 95 de ore. Cred că e o eroare ceva. Asta este... 1000 de litri la 100 de kilometri. Asta înseamnă... Ce dracu înseamnă? Înseamnă 10 litri pe kilometru? Da, 10 litri pe kilometru. Lasă-o dracu de treabă. Cred că e o eroare ceva. 1000 de litri la 100 de kilometri. Da, dracu. Până la urmă, n-ai luat mașina asta ca să atragi privirile. Nu cum atrage 720, că ăla e deosebit. Nu știu dacă spun că m-am săturat de priviri, poate sună Da? că zic doar Nu așa. sunt arogant, nu. Dar, Ok. sincer, acum nu mai simt nevoia care o simțeam la început. Eu venind dintr-o familie modestă, să nu zic sărac, simțeam nevoia de confirmare că-s bine, că Da. e ok. Și Da, îmi plăcea senzația. validare. Da, simțeam nevoie de validare și că îmi place senzația. Cu timpul trebuie să recunosc că m-am vindecat ușor de partea aceasta și chiar culoarea care o are îmi place mai mult, când am multă liniște, să spun așa. Nu s-a deschis. S-a deschis, dar nu merge de deschis, să vezi? Nu s-a deschis. Nu s-a Spune deschis. că nu pot să o deschis, că e prea rapidă. Zicea și ceva dacă într-adevăr e așa că proprietarii de McLaren își fac cruce înainte să plece. Dă Doamne să pornească. Depinde de religie. Ești creștin sau crezi în creație? Crezi că toți oamenii se trag din doi oameni, din Adam și Eva? Sau ce? Eu cred că fiecare moment al istoriei a avut nevoie de o explicație ca oamenii să o poată percepe. Într-adevăr, în momentul în care s-a spus prima dată că suntem creați din doi oameni, Avea sens. avea sens Acum pentru nu mai ca are să fie stabilitate în societate. Că dacă începea să le spună de energii și așa mai departe, Și ADN? nu înțelegea nimeni ce avea ADN. Da. Însă la ora actuală să crezi în acea parte, nu cred că îți face bine. Eu sunt ortodox, Da. îmi respect religia, Corect. dar am o relație directă cu Dumnezeu. Nu simt nevoia de biserică pentru ca să mă simt creștin sau să mă simt în legătură cu Dumnezeu. Iar de multe ori biserica înseamnă anumite persoane care ei nu sunt pregătiți să fie un reprezentant al creației, să spun așa. Mă simt mult mai în biserică în natură. În momentul în care îți folosești ceea ce crezi și faci bine pentru tine să evoluezi și cei din jur, cred că e cea mai frumoasă religie. Da. Vezi? Be good până la urmă, știi? Fii un om bun. Da, pentru că dacă ești bun, în primul rând îți faci ție bine. Da. Să investesc bani în ceva sau să-mi cumpăr mașina mult visată, RS3. Am 18 ani. Man, tu alegi. Eu nu pot să zic ce să faci tu cu viața ta. Eu pot să spun că, de exemplu, acum vreo 15 ani am dat toți banii mei, 50.000 de euro pe o mașină și nu regret nicio secundă, pentru că mașina aia mi-a dat foarte multă putere de muncă. Jur, pentru mine, dar nu înseamnă că putea să fie o greșeală.
putea să fie o greșeală. Și atunci de-aia nu pot să zic, bă, probabil cel mai bine ar fi să nu-ți iei o mașină și să investești în tine sau să investești în afaceri sau să capeți experiență, că așa capeți experiență. Ia-ți o garsonieră, închiriază-o, ai venit pasiv, faci un prim pas. Da. Nu? Da. Spune tu ce-ai face, Călin. Mașină. Mașină, vezi? Da, nici nu, la mine nu. Vezi? Chiar îți fac mașinile, frate. Bravo. Nu se deschide geamul ăla? Eroare? De la mine. Auzi, uite puțin aici. Deci suntem sub V8, da? Pe aici ventatorul E bună, dă-i cum n-are trebuie. nicio... Da, de la 7000. Mă fă de râs. E bun, e. Jumătate de milion și spune să mergi pe muzică. Călin, te salut. Mi-a făcut plăcere, frate. Mulțumesc. Chiar e tare. Așteptăm comentariile voastre. Bye. Băi, e foarte comparabil cu 765 LT, foarte comparabil. Doar la sunet și la senzație, nu și la rapiditatea aia, mult mai rapidă, clar. Sunetul e mai gros, clar. Cogniturile parcă mici. E, și să vedem încă o dată testul ăstuia, cum am zis. Handling. Oh. Vezi? Ai văzut? Parcă e puțin mai... Da, e mult. Mai Nu? puțin. E mult. Dacă o spuneam doar eu, nu mă credea lumea. Du-te, bă, îți lauzi cazanul tău. Dar așa... Uite, cât avem? 75 la oră. Ține-te la acolo. Ține-ți. Așa. Ia. Da, Vezi, e cart. da, da. Cu mașina asta parcă nu poți să nu ai un zâmbet pe buze. Deci fii atent aici, că am aici consum. 30%. Da. Pe... E chiar economic. 30%. Nu 1000% ca a ta. 1000, da. Și fii atent că acum... Ia să vedem asta trebuie filmată. Da. Fuck! Am ținut cu două mâini telefonul. Fai, cum a făcut. Super, super. Dar mai are un mod care e și mai agresiv. SC off. Și acum e și mai agresiv. Hai, merge. Îți dai seama că McLaren-ul fără turbine era un 4 litri aspirat. Da. Nu poți să te ții să stai drept. Și dacă zici că te ții tu, țapă, nu poți. Vrei să conduci? Da. Așa, de o accelerare. Da, da, da. Nu, e mai mișto în dreapta, e mai mișto. Deci e mai mișto, frate. De la 5000 din clasă. Nu s-o obișnuit de dreapta. Ai făcut ca și la 18. Gata, gata. Băi, frate, păi te vezi aici. Aoleu, inima. Băi, nu vindeam Aventadorul ăla. Nu-l vindeam. Mai în față. Eu să mă dau în jos ca să te ghidez. Mai în față.
vrei și tu un VPN de la Surfshark, intră pe linkul din descriere, introduc codul Andy Popescu și beneficiezi de o ofertă exclusivă și încă 3 luni gratuite. Iar dacă nu ești mulțumit, ai 30 de zile la dispoziție să anulezi și primești toți banii înapoi.